Salutare, dragi pescari. Ieri am scos niște reme de mare, am strânsit pe mal. Astăzi am venit și am încercat puțin. Op, op, este ceva. Ops, ops, opa, opa. Calcan trebuie să fie la reme de mare. Altceva. Yeah. Ups, ups, ups. Wow, ce frumos. Actele. Apa, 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 apa. Două cărlige. Ai doar unul. Așa. Un calcan aici. Pe ăsta n-ar e sonarul. Nu-l e. A, ah, ce frumos! Ops, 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 ops. Place râma de mare. Să stai o leacă aici. Punem încă o leacă râma. Practic râma nici nu a mâncat-o. Practic râma nici nu a mâncat-o. Așa. Putem să mai dăm o dată? Unde poate aici sunt 6 metri adâncime. Acum și mai vedem. Ops, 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 ops. E la fund. Vedem acum și... Trebuie un băț mai sensibil aici. E frumos aici. Foarte frumos. E apus de soare. Orele 7. Frumusețe mare. Ia, vină încoașa. Vină încoașa. Ah, sunt și mai mari. Am trecut, am prins și mai mari. O, oh, are icri pe el. Uitați-o câți icri are pe aici. Icri de la alți pești. Hmm? Da. Are niște icri micuți. Ce interesant. O chestie. Unul pe o parte și unul pe altă parte. Da. Mă spește. Ceva, am văzut ceva mișcare, da? A, nu-i nimic. Cred că s-a spus. Râma s-a agățat de... De asta. Se pun o râmă nouă. Asimetrici.
relax. Puțin, puțin o trasă.